cu corupții din poliție. Deci sunt niște Corrado Catani, m-ați înțeles? Deci ei sunt anticorupții, care se luptă cu ea corupții. De unde? Chiar din cadrul oamenilor legii, cum am înțeles că li se spune la știri, deși n-am înțeles până în zilele noastre de ce li se spune asta. Deci conducerea Direcției Generale Anticorupție din cadrul Ministerului de Interne a cheltuit 10.000 de euro pentru o întâlnire de lucru în exoticele insule Bali din Oceanul Indian. Deci, băi, trebuie să facem în așa fel încât să ne luptăm cu corupții. Corect. Care e primul pas? Să mergem în Bali. Ce să facem, mă? Da, acolo facem un schimb de experiență. În Bali? Da. Zice... Vizita în țările calde a avut loc la sfârșitul lunii octombrie anului trecut și din componența delegației au făcut parte procurorul Irinel Păun. Îl vedeți în poza acum. Nu mă mai da pe mine, mă, că și așa sunt, vai de capul meu. Uite-l ăsta, Irinel Păun. Irinel, auzi? Cum Irinel? Iri! Ce faci, Iri? Iri, tăticule, ce-ai făcut? Uite, s-a dus în Bali să se anticorupțească. Deci, din componența delegației au făcut parte procurorul Irinel Păun, adjunctul acestuia Ionel Georgescu, șeful Biroului Relații Internaționale Florin Stoleru și contabilul șef al DGA Otilia Beatrice Marinescu. Cred că se citește Beatrice. Deci a fost și cu contabilul în insulele Bali. Probabil să le explice lor cum este, nu? Cu raportarea lunară la Registrul Comerțului. Referitor la scopul acestei deplasări, conducerea DGA susține că prezența la acest eveniment a fost folosită ca o oportunitate de către directorul general Irinel Păun și de către directorul general adjunct Ionel Georgescu, ambii numiți în funcție în luna aprilie 2007, pentru crearea contactelor cu omologii din țările partenere. Trăiți iar. Deci, ce au făcut ăștia, mă? Stai că cred că am condus eu 10 ore, sunt un pic ambou. Ce? Prezența acestea a fost folosită ca o oportunitate de către directorul general și directorul adjunct, ambii numiți în funcții, pentru crearea contactelor cu omologii din țările partenere. Deci ei n-aveau contact, înțelegi? Deci existau țări partenere, dar ei n-aveau contact cu omologii. Și s-au dus ei în Bali, înțelegi, cu cămăși de alea înflorate sau aia sunt în Hawaii. În sfârșit, bănuiesc că și în Bali sunt. Și au început. Tica-tiki-tiki-ta. Și au zis, tu cine ești, mă? Eu sunt omologul. Trăiți iar familia să stabilim un contact. Protejat sau neprotejat? Hai, protejat. Tu ești din țara parteneră? Da. Băi, omologule, ce bine îmi pare să te întâlnesc. Hai să facem o scufundare. Prezența Otiliei Marinescu, deci contabila, ca să zic, bun, am înțeles, deci ăștia stabileau contacte. Și contabila ce făcea? Tot pentru contacte au luat-o? Prezența Otiliei Marinescu și a lui Florin Stoleru a fost necesară pentru a-i traduce șefului DGA ceea ce vorbesc omologilor prezenți în Bali. Deci ăsta nu vorbea, înțelegi? Deci ăsta nu sprechen. Sprechen Sie Deutsch? Nein. Sprechen Sie altceva? Nu. Și limba română cred că o vorbește prost, că îl cheamă Irinel și e polițist. Deci îți dai seama. Mă rog, astea sunt niște supoziții. Poate să vorbească foarte bine. Mai bine decât premierul Tăricianu, care n-a învățat încă acuzativul. Dar în sfârșit, deci... Și s-a dus acolo și zice, păi, dar ce limbă vorbesc? În toate limbile pământului. Care te pricep la limbi? A întrebat el în stânga, în dreapta, acolo la DGA. Au ridicat ea mâna. Tu ce limbă știi? Știu un pic de engleză și rusă. Bravo. Tu ce știi? Spaniolă și arabă. Perfect. Vino încoace. Și a luat și vorbea. Și probabil traduceau, mai țineți minte filmele alea traduse de doamna Nistor pe vremuri la video, când vedeam noi video înainte de 89, când așa. Că erau, cred că traducea cam 10 filme pe zi sau ceva și la un moment dat se vedea că e obosită sau nu mai putea și ăla zicea și traducerea era nu. Cum? Nu? Ăla a vorbit jumătate de oră și ai zis nu? Era mai pe scurt, adică îl refuzase, știi? Dar el traducea mai pe scurtătură. Ce a zis ăsta, frate, 20 de minute? A zis că nu.